Salutare lume, eu sunt Sebi alături de Marius și filmăm al treilea episod din Farmville 2. Nu iară mere lag. Da, cred că mai am o de asta și o să cumpăr alea. Și am făcut... N-am. Așa. Ia să intru. Da, chestia așa. Da, sperie tare pe mine, nu mă înțeleg. Cum? Da, sperietor. Dar ce nu mă întreb de nimic, niciodată. Așa, vreau să iau asta. Și să iau aia să am patru. Ce? M-a stropit. Nu, stropește. Că dacă merge un bloc afară, e o vreme foarte urâtă. Uite, Numai mai înainte, se a vede. fost foarte Cam frumos așa, soare. da. Și acum, este acolo. e nor foarte negru. Acolo e Și foarte... acum are să vină ploaia și uite-te în spate. Aha, bun, în spate vine. Și a început ploaia, hai să mergem în bloc. O să pun pauză până o să ajung în bloc, deci ne vedem în bloc. Până am revenit și uitați ce ploaie este. Cu piatră. Cu piatră, nu știu dacă se vede. Uitați pe mașină, dacă se vede. S-a văzut? Nu știu. Nu se vede, da. Acum, auș. E dacă se vede pe haină. Sud, în fine. Ploaie foarte tare, dar nu știu dacă s-auzi. Nu se mai oprește un pic. Hai să închidem ușa. Hai, închidem să nu se vede. Chiar s-a oprit. Așa. Și imediat mi se face asta, am pus-o fix, până am zis, îmi trebuie un lapte. Asta e capul turbat. Da, și mie îmi trebuia o cheie până. Așa, așteptăm. Ia așteptăm. Nu, că eu o iau pe asta așa. Putem să am unde editau, dar mai am... Că de-am dat limii și pe ăștia. Dar mie nu mai bine aștept să fac asta. Videoul ăsta nu o să fie așa lung. S-a oprit. Și chiar acum... Dacă se vede, nu. Iar am mers la fotbal. Nu mai ploaie. Până am revenit, a venit cineva și am băgat și o cotul în apă. Nu vorbesc. Să iau așa. Și am bine, începe să tune. Nu era așa bună ploaia cu noi. Am o tună din urmă afară. Capra. Da, după ce termină. Să pun asta. Ce faină miroase, măi. Nu știu, o plouat așa de tare, ați văzut, vă arăta Sebi, și miroase a apă de criș. Ce nu știu. Au! Ia unde mi-a picat. Ce? Ia fix ce mi-a picat. Ce? Apă, ia. Vai, o fi. Nu o să fie așa scurt, poate la 5 minute. Deci, nu.
Nu o să, mai un picuț, mi se facă și prostia asta. Să țip și apa de pe scări, luneci. Ce fain a fost. Asta un pic, e cloșă nouă, să... Ce? Măcar mânușile au fost bune la ceva. Oh, ceea ce m-a bucurat pe cap. Ați auzit? Ne-ați auzit, stai. Bun, cam atât a fost tot pentru astăzi. A fost mare și tu taci din gură. Bun. Cam atât a fost. Stai un pic, o să vă Pa, pa! Pa!